Vă rugăm să ne recitați câteva versuri din imnul național. A fost solicitarea pe care am adresat-o mai întâi autorităților locale, prezente la ceremonia de dimineață. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte în care te adânciră barbarii de tiran. M-a spus domnul primar. Le ținem noastră altele. Nu știu să cânt, a fost punctul meu sensibil la școală. Muzica... Nu de cântat, versuri. Sunt emotiv. Lăsați-ne acum, ne lăsa. E ziua imnului. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarii de tirani. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care ne adânciră barbarii de tirani. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarii de tirani. Acum ori niciodată găsește-ți altă soartă la care... La care? Deși majoritatea oficialităților locale n-au răspuns la întrebare, au fost și persoane suspuse deranjate de solicitarea noastră, care au refuzat să ne răspundă. Oamenii de pe stradă însă s-au dovedit mai dorniți să stea de vorbă cu noi. Spuneți-ne și nouă câteva versuri din imnul național. Nu cunosc. Nu știți imnul? Nu știu. Deci atât de române, nu prea știu. Cine-l mai știe de la etatea mea? Nu știți imnul? Nu îl mai știu. Știi câteva versuri din imnul național? Nu. Nu știi imnul? Nu. Tu știi câteva versuri din imnul național? Știi imnul nostru? N-ați învățat la grădiniță? Deșteaptă-te, române. Atât? Din somnul tău de moarte, de unde te... Deșteaptă-te, române, mi-e rușine. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte. De ce vrei să... Pentru că astăzi este ziua imnului. Da, știam, că am văzut la știri.